Da, am venit din nou la băieții ăștia de la F64. N-am făcut introducere deloc, dar v-ați trezit cu mine aici. Eu m-am trezit un pic mai ușurat de câteva milioane bune. Facem investiții ca să fie treaba cât mai calitativă. Mi-am luat un obiectiv nou pentru cameră, pentru că, după cum ați văzut, sper că mă aud de masca asta, după cum ați văzut, punem vloguri de mult mai des decât o făceam înainte și trebuie să investești dacă vrei să iasă treaba, știi cum e? Mi-am mai luat și un microfon, pentru că, după cum puteți auzi, nu știu dacă mă aud 100% la fel de bine așa cum mă aud eu la mine în cap. Și ce-am mai luat? Așa, am mai luat și o lavalieră, pentru că vreau să-mi sune vocea și mai bine atunci când vorbesc de acasă. Ce să mai, m-am ușurat de bani. Aia e. Bună, suntem la vlogul lui Robert Toma. El tocmai și-a cumpărat această sculă. Nu o să spun cifre, că poate o să par nu știu cum, dar nu merită acești bani. Măcar dacă, se vede de bine. De fapt, dacă spui cifrele, Robert iese a băiat cu bani, cu buzunare grele. Păi da, este... Dar este o iluzie. ...cei mai de succes songwriter din România. Pe de-o parte mi se pare greu dacă te apuci de un vlog, că na, la început ce să zici încă să nu par nebun, știi? Adică nu știu. Bună ziua, vreau să vă prezint cartea mea. Povestești despre niște subiecte care i-ar interesa, nu neapărat despre viața ta. Da. Am auzit că te-a sunat Ariana Grande. A sunat să mă întrebe dacă îi sună bine. Hai să mai dau câteva. Asta a fost bună, dar hai să mai dăm, să mai fie. Mai așa, mai. Peniș, rupto, dinamic. Hai. Ne înțelegem de privință. Dați, zici cu sac. Da, am început deja, ăsta e filmul, hai cu versul. Că una e pofta la copii, alta e cheia inimii. Bună ziua, dragii mei. Am venit la un recunoscut restaurant. Nu se dau numele, dar se mănâncă foarte bine carne multă în lipie, așa, e o chestie inovativă, se numește așa urma. Și am venit să mâncăm niște supiță de linte și văd că acum îți dau și cartofi, ceea ce e super tare. Da. Perfect. Da? Da, bine? Este perfect, da. Nu știu ăla se pune peste ca să... Da, ca să... Da, ce tare. De frumos. Super tare, da. Ok? Da. Uai, ce tare! Ce tare! Yay. Au! Asta a durut. Intrăm într-o operație super importantă. Sperăm să ne și reușească să fie operație cu succes. Primul tricou! Aici o inimă pe care trebuie să o vindecăm. Este primul tricou personalizat Robert Toma. După cum vedeți aici, uite, pot să filmez aici. Nu există antidot pentru minciuni în grabă. Asta și-a dorit Elena. Să îi scriem pe tricou și între timp ne-a venit o idee, de fapt, să fiu sincer, lui Roxy a venit o idee, să punem niște palme pe tricou și cred că o să arate super tare. O palmă o să vină undeva aici și o palmă undeva aici. Să nu fie nici prea apăsată. Cum ar veni să nu fie nici prea, nici foarte, foarte. Am emoții. Elena, îți mulțumesc tare mult pentru că ești membru Premium Fan, primul meu membru Premium Fan pe canal și mai ales pentru că ești acolo activă pe grupul nostru Robert Thomas pe Fans. Sper să-ți placă tricoul, mie îmi place tare mult cum a ieșit și aștept să ne auzim acolo pe videocall.
sper să fii mulțumită și să-l stăpânești sănătoasă, să ai mare grijă de el și să faci flori când ești pe oraș. Yay!